Arhiepiscopia Sibiului s-a îmbogățit astăzi cu un nou lăcaș de cult în care de acum înainte vor putea fi oficiate sfinte slujbe. Este vorba despre Biserica Mănăstirii Nașterea Maicii Domnului din localitatea Nocrih, județul Sibiu. Aceasta a fost târnosită de înalt preasfințitul părinte Laurențiu, mitropolitul Ardealului. Înalt preasfințitul părinte mitropolit Laurențiu a sfințit astăzi Biserica Mănăstirii din comuna Nocrih, punând lăcașul de cult sub ocrotirea praznicului nașterii Maicii Domnului. Târnosirea a fost urmată de Sfânta Liturghie, oficiată de ierarh în prezența autorităților centrale și locale și a credincioșilor veniți din localitate și împrejurimi. În cuvântul de învățătură, părintele mitropolit a vorbit despre contradicțiile aparente care se regăsesc în persoana Maicii Domnului. Pe ea a învrednicit-o Dumnezeu ca să cuprindă în sine, așa cum am cântat în axiom, să întruchipeze două lucruri contradictorii. Și așa începe axiomul. Străină este mamei să rămână fecioară. Străină este fecioarei să nască prunc. Și întru ea cele două s-au împlinit în așa fel încât a rămas imaginea și prototipul bisericii noastre. Maica Preacurată simbolizează Biserica lui Hristos pentru că ea ne cuprinde pe toți, ea se roagă pentru fiecare dintre noi, ea de aici, din icoana împărătească, ni-l arată, ținând în stânga pe Mântuitorul, pe Fiul Său, ni-l arată lumii că El este Mântuitorul. La final, înalt preasfințitul părinte Laurențiu a oferit distincții ctitorilor și a evidențiat implicarea Secretariatului de Stat pentru Culte în edificarea lăcașului de cult, dăruind secretarului de stat Ciprian Olinici o icoană cu chipul Maicii Domnului. O biserică sfințită nu intră doar în patrimoniul spiritual și liturgic al Bisericii Ortodoxe, ci intră în patrimoniul identitar al acestui popor. Dacă vrei să scrii istoria neamului românesc, trebuie decât să îi privești și să-i cunoști lăcașurile de cult. Nu poți gândi pe deplin perenitatea și tăinuirea poporului român decât sub cupola unei instituții care trăiește și predică veșnicia. Nu poți gândi pe deplin demnitatea unui popor decât sub cupola unei instituții care îi privește pe oameni în rangul, în demnitatea lor. Mănăstirea Nașterea Maicii Domnului din Nocrih a fost înființată în anul 1990, iar lucrările la noua biserică au început în 2004.